Peste 200 de sportivi cu dizabilități intelectuale din 15 județe ale țării au participat astăzi la o competiție sportivă intitulată Lideri prin Sport, organizată pe terenurile de sport ale Colegiului Național Decebal din Deva, în parteneriat cu Fundația Special Olympics România. I-am primit cu mare bucurie voluntarii elevii Colegiului Național Decebal din Deva, membri ai clubului Leo, dar și voluntarii Lions participă la această competiție, dau o mână de ajutor. Evenimentul este organizat de Special Olympics România și noi suntem tare mândri că putem să fim alături de bravii sportivi. De fapt, noi continuăm activitățile pe care le-am început acum 2 ani, în fiecare săptămână, pe terenurile de sport. Voluntarii noștri fac sport cu tinerii cu dizabilități. Vorbim de competiția națională Lideri prin Sport, organizată de Special Olympics România, în parteneriat cu Asociația Club Sportiv Decebal din Deva. Avem aici peste 200 de, cred că sunt peste 250 de participanți. Cei mai mulți dintre ei sunt sportivi cu dizabilități intelectuale, evident cu însoțitori, părinți, profesori, antrenori, care astăzi se întrec la două probe, basket abilități individuale și traseu aplicativ. Pe de altă parte, ceea ce vedeți în spatele meu sunt activitățile de la Comitetul Sportivilor Lideri, activități care să acopere, dacă vreți, timpii de așteptare, dar în același timp să ofere o alternativă distractivă la cele sportive. Am așteptat de mult. Eu vreau să ajut. Bravo! Normal că vrei să ajuți. Am așteptat de mult acest moment pentru că este o oportunitate pentru copii. Copiii vin, se distrează, socializează, ca să lucru cel mai important și se bucură de competiția sportivă în adevăratul sens al cuvântului și de medaliile care le obțin. Andrei Părămariu Costatin, sunt județul Potoșani și cu mâna cu tești, am 22 de ani și doresc, vreau să ajut. Ți-a plăcut astăzi aici? Mă bucur, am făcut mulți prieteni și mă bucur. Cât de importante sunt aceste activități pentru dumneavoastră și pentru copii? Foarte importante, având în vedere că suntem în colective la școală, este extrem de important pentru noi să fim acceptați așa cum suntem. Mulțumim din suflet pentru organizatori și pentru tot ce s-a organizat aici. Sperăm să venim și anii următori. Nu-i așa, Carina? Da! Ți-a plăcut? Da! Ai obținut și o medalie astăzi. Câte medalii ai primit? Două! Două! Zi și tu! Zi și tu! Câte medalii ai primit? Zi două! Două! Medalii! Bravo! A fost frumos astăzi? Da! Ți-a plăcut? Da! Mă simt bucuros că am oportunitatea să particip cu copiii. Mi se pare super tare că vin aici și participă și le place și asta ne bucură pe toți. Mulți sunt super, niște persoane super, au personalitate aparte și sunt chiar prieteni buni, adică nu trebuie să fim marginalizați deloc. În final, toți participanții au fost premiați spre bucuria tuturor.